suntem în Clash of Clans. Da, nu am putut să filmez un video în care să vă zic că o să încercăm în acest joc, fiindcă am încercat câteva ori în Boom Beach, dar n-am reușit. Poți să crezi? Puteți să credeți? Este că asta e în plan. Cum? Bine. Dar chiar vă credeți că n-am reușit? Am încercat nu știu câte ori. Am încercat toată. Bine. Nu mi-a reușit. Încă o dată. Bine. A doua oară a fost în Planet Zombie Heroes. Dar dacă nu merge, gata, papa, nu mai vreau să știm nimic. Ziduri, level 4. De ce le las acolo de o baltă pe bietele ziduri? Până că nu sunt cel puțin level 5, nu folosesc niciunul dintre astea. Așa îmi cont și level Town Hall 8 cu Valkyries. Dar am dat level 7 unchiul meu, doar că nu cu puține chestii. Și eu i-am făcut majoria îmbunătățirilor și lucrurilor. Bine, majoria nu, știți. Dacă asta a fost în Town Hall 7. Sunt nou, că altfel urmează vedea în plan full elixir negru, rege barbar level 6. La altele. Aici e bine, mă scuzați, dar trebuie să fac lucruri. Bine, ăsta puțin. Nu am spus la nimeni, decât la un prieten al meu, că ca să recuperez toți banii care mi s-au luat când m-au atacau, ar fi o sumă în total de 1 milion să recuperez. Nu mă ducați, nu. Scuze. Nicio scuze. Bine, cum sunt Town Hall 11, Town Hall 7, 9, o să atac pe ăsta, e puțin, știți, de asta voi căuta încă unul. De asta că foarte prea bine, ăsta aș atacă cu Town Hall meu 8. Și nici așa nu l-aș distruge de 2 stele. Perfect. Îmi va costa ceva în cauza dorința neplăcută. Nimica, mai bine. Vreau să fiu oricum. Va fi o vreme. Haideți, ca să asigur victoria asigurată. Acum, armata mea, asta e prima mea, asta e una din armatele mele cele mai avansate. Mie sunt vrăjitorii cu healer, cum eu zice în engleză, e foarte bună asta și m-am gândit, de ce nu? Chiar e bun de după. Fiindcă am văzut și mi-a zis că este o armată foarte bună. Nu mă scuzați dacă am stat așa cu timp. Este că am probleme uriașe și nervante. Bine, promit că nu se va mai întâmpla vreo prostie de asta, să nu vorbesc. 4 de 100 nu e rău. Fă cât de elixir negru. Asta e ce mi-a zis. 3, 6, perfect, nu e rău. Bine. Până mână la zi. Ia asta. Să ne întâlnesc, nici în gând. Am găunit. Asta, 6, 7, 8, ne... prostii. Un tun. Lol 4. Este calea, vreau să le bag. Nu știu dacă sau nu dacă. Sau dacă și cu lacă. Asta nu vreau. Am pentru că... Nu vreau cumpărături. Nu vreau comparatura azi. Nu vreau. Bine.
bine, am pus bandera națională în Spania și Statele Unite, fiindcă nu era România. Și Statele Unite n-am scuze de ce am pus-o. Bine, am scuze, fiindcă mi-a plăcut. E cea mai rea scuză care o fi auzit-o vreodată, mi se pare, dar ce să fac? Iar mi-a plăcut acolo să fie. Am un joc pe care să filmez în care mă joc cu Statele Unite. Felul în Call of Duty 3, îl știi, fiindcă nu este chiar așa de vechi. Eu l-am cumpărat, mi se pare, la mea a doua. Bine, n-avea nimic completat, mai că nu eram în a întâia, da. Nu contează, nu-mi pasă. Asta am de level 1. Să dau în român, dacă se poate să dau în român, ca să înțelegi. Italiană, portugăană, japoneză, limbi ciudate. Nu se poate. Bine, o să dau în engleză. Chiar dacă nu e cel mai bine, o să dau în engleză. Haide, mai rapid. Bine, 6 minute și câteva făcând la asta, mi se pare mai greu așa. Bine. Dar ce să fac? Înțelegeți? Cam asta. Tune, level 3 la level 4. Bine. Sidul parcă era niște... Aha. Bine. Sidurile astea vor fi folosite pentru apărare și distrugere. Jocuri mai multe pe parcursul acestui video. În video ăsta am că ar fi tare să încerc să urcă ziduri mai multe. Apoi, da. Avem, mulțumesc. Asta le vedeți aici cât timp fac. Sunt astea. Nu mai postez. Nu e bine acolo. Asta le vedem în video. De fapt e perfect. Eu să pun la întâlnire. Acum o să trecem la celălalt cont al meu. Haide, treci. Serios, chiar aștept. Nu-mi place. Bine, o să fac o pauză cât timp se trece și ne revenim acum. Ne dau. Gata, deja suntem și filmează. Da, filmează. Bine. Ce, Doamne? Adresăm mai mult de mult aur. Prea mult aur. Nu-i deloc mult aur. E prea puțin aur acum. Ați înțeles, lume? E prea puțin aur. Bine. Dacă nu vă cred că am zis de vache, vrăjitori la foc. Porțiile care le folosesc sunt astea de aici. Două de sănătoșire. Una de furie și alta de venin. Aia venin chiar îmi vine cel mai bine. Adică este ca și când ai zice, vreau să fac damage la o trupă din castel, la regele barbar sau regina arcașe, dar nu vreau să pierd trupe așa de ușor. Păi, așa faci ca mine. Vedeți, așa ca mine faceți. Dacă se fac un halop și aveți la level 1, dar chiar costă mult. Cât costa? 1.500.000 de elixiri, puteți crede? Aia e cea mai rea parte, să-ți cheltuiești multe elixiri. La ce nevoie? Bine, 22, rău, nu-mi place, rău. Nu mai jucați, ați înțeles? Bine. Ăsta, m-a atacat unul cu puține săriture. Nu stau în hal 9! Stau în hal 9 trebuie să fii? Ca să... Cum ziceam, nu stau în hal 9 ca să fiu atacat. Vedeți, lume?
mă atacă. Faci ce vrea, nu? Bine, o să atac, e o armată destul de bună dacă sunt Townhall 78. Dacă e Townhall 6... prea puțin și prea greu. Și vorbeam despre elixirul negru. Bine, următorul. Nu-mi place, prea greu, cum ziceam, prea greu. Până și level 3. Papatul. Nu vreau să te văd, m-ai auzit? Bine, ăsta-i perfect. Perfect. Nu, n-am contat cu asta. Stai, vrăjeau multe viață. Distrugeți partea de acolo. Doar pe vrăjitorile i-a făcut de mici. Perfect. Și la asta. Am bărenea cu din mine acum. Nu. Mai bine. Mult mai bine. Iar așa. Mi se reduc viața la cel care chiar fac de mici, o să crezi. Lata! Chiar acolo! Serios! Și toți cei care stau înăuntru mor, ca și când ar exista un Poate ale mele folosite practic deja, puteți să credeți? Dacă toți sunt când o să termine cu asta, de la cei care chiar fac atac, ăștia mai degrabă cu nimica. Haideți, voi n-ați făcut nimica, mă înțelegeți? Sunteți nefolositori voi! Nu folosiți! Bine, trecem la... Haide... Da, arma mea e mai puternică, demonstrat științific după analiza aceasta. Bine, distrugeți-l! Treceți la centru! Nu, da! Perfect! Aici, da, tot aici! Da, distrugeți! Da! Un 87% perfect! Eu, în cazul, nu. Dacă toți suntem și mai am atâtea trupe în viață, zic atâtea, încă astea sunt puternice, vreau și un max... da, e timp destul! Alea 4 constructori este atât de slab? Nu, asta e ciudat. Distrugeți! Ieșiți afară acum, da. Mai sunt două? Da, timp destul. Haideți, viteză mai mare. Haideți, simulați curse de mașini. Nu pot să cred. Haideți, în față. O, da, ajunge. Bine, a ajuns. Distrugeți-o! Da, perfect. Aici o să urc ziduri, că le-am foarte puțin level zidurile. Premiu de dimineață. Bine. N-am loc de fulfirare. Să facem giganți. Doar chestii rele. Pa. De fapt nu pot să îmbunătăți nimica. Cu asta e vazare. Bine. O să pun la n-am de. O să pun la... Da. Aici. Mai bine puneam zidurile. Acum nu vreau să-mi pierd din alt. Am nevoie de 1.250. Da. Înțeleg. Bine, aici voi lăsa videoul ăsta. Sper că v-a plăcut și... Pa!